Ia să te văd, cum faci plăcinta? Hai. Păi frământ acolo, ce să vezi dacă tu ai plecat de acolo? Na, pe cine mai filmezi eu? Da. Dă-i frământ, așa. Tu ia și frământă, Așa, cum? mamaia, așa. Ia. Păi tu frământă că după aia ți-arăt. Hai, dă-i Așa. pune acolo, așa. Dă-i, fă ca lumea să iasă plăcinta bună. Păi cum? Păpăm toți, nu numai eu. Eh? Cum ți-am arătat? Păi trebuie toată să prindă, să se lege. Acum și-ai gata. Cum ți-am arătat eu, așa. Așa, așa. Iese plăcinta în noaptea asta, mâncăm de lăsata secului sau mâncăm de revelion? Până mâine dimineață e gata. E gata sau nu e gata? Nu e gata, a? Zi puțin. Așa. Zi puțin mai târziu. Mai târziu mâncăm? Da. Ești bună de Așa, ia măritat. mama, e mân, mai fă-o așa. Mai fă-o așa. Aha, acolo. Așa. Acum-i plăcinta gata. Așa. Așa. De care plăcintă faci? Mai... Cu ciocolată? Da. Și cu brânză, nu? Nu. De ce? Ză foc cu mami cu brânză. Ia zi. Fac așa. Nu-ți place ție? Îmi place. Iese plăcintă sau ies gogoș? Ce ești de acolo? Da, acolo e film, hă? Frământ-o bine. E așa? Cum ți-am arătat eu? Pisează bine așa. Să iasă fragedă și bună.